любят дураков, они умеют классно жить. Люди любят дураков, мы просто учимся жить. Лови на лету, дело доведу, все мы на виду. Я ведь тоже не был в курсе, где твой враг и друг. Время сузит круг, деньги пусть идут. Деньги пусть. Район забытых котов, салон наборных типов. Красиво жить не запрета, на что ты вообще готов? Слова острее шипов, ранен, но не убит. Верный, чтоб навсегда, и капусты больше срубить. Хочу ламбо не в кредит, и куплю маме новый кров. Пиздец, у нас аппетит. Люблю беши, люблю плов. Мы помешанные психи, смешаны, как черви с пики. Извинить, нить, извинить, нас не изменить. Ловим на лету, дело доведу, все мы на виду. Я ведь тоже не был в курсе, где твой враг и друг. Время сузит круг, деньги пусть идут. Деньги пусть. Ловим на лету, дело доведу, все мы на виду. Я ведь тоже не был в курсе, где твой враг и друг. Время сузит круг, деньги пусть идут. Деньги пусть, деньги пусть. Мы катимся very nice, а дикие часики edifies. Я сам себе знаю прайс, акулам не законает лайф. Нет, не за горами лайф, мы же хотели свой парадайз. Огромный телек, к нему девайс, миллион денег и жизнь айс. Слушай, закрути, не мучи, на любой случай, нам не бесена, не гуч. Слушай, слушай, я руками тучи, унеси меня на ковре летучий. Слушай, закрути, не мучи, на любой случай, нам не бесена, не гуччи. Слушай, слушай, я руками тучи, унеси меня на ковре летучи. Ловим на лету, дело доведу, все мы на виду. Я ведь тоже не был в курсе, где твой враг и друг. Время сузит круг, деньги пусть идут. Деньги пусть, деньги пусть. Ловим. Смотрят на меня, не зная, кто я. Лунная походка скажет все за меня.
цепи на моей шее так стильно блестят. Я поп-звезда, я поп-стар, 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 поп-стар. Ее киска тостер, к ней всегда есть доступ. Курю Джозеф Джостер, внутри меня монстр. Вместе высоко с ней, это не серьезно. Я считаю звезды по столу, болиды, ноздри. Кей, Санька, рекай, я без косяка. Истину постигай, пусть всегда сигай. Ла-ли-да-ли-да, передай стакан. Иду по стопам, с виду просто пан. Да-да-да, ползвезда как лобода. Меня манят облака, я побуду тут пока. Всем этот сок на блок, а мне на язычок. Они смотрят на меня, не зная, кто я. Лунная походка скажет все за меня. Цепи на моей шее так стильно блестят. Я поп-звезда, я поп-стар, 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 поп-стар. To getting down, down, down. The way that we touch is never enough. I'm turning you up to getting down, down. Show me a piece of your heart, a piece of your love. I'm calling you up to getting down, down, down. The way that we touch is never enough. I'm turning you up to getting down, down, down. What? Sorry, just quickly. What if it's da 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 down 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 da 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 da
to your love. I'm calling you up to getting down, down, down. The way that we touch is never enough. I'm turning you up to getting down, down, down. Da da da, ah ah, da da da, ah ah, da da da, ah ah, down, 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 down. Da da da, ah ah, da da da, ah da da da, ah da da da, da da da, ah da da da, ah da da da, ah down, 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 down. Show me the easy, show me the hardy. What you want, and it's physical. Keep it subliminal. Show me what you want. Я же какая-то проблема на стриму. Фени, Бунасара Латец. Фети, боец. Так, Сирау, Шепс, Предзвещи. У меня опс в себе. Унди, а опс, Предзвечеля. Значит, это мы на цел не дуйся мать партии. Моя штепта мы минут с ентривом еще лавопс вселя. Ну, что вы кут? Пать судя по этот нету, пать и ойшидим мотивация луя. О, як там. Все, я кратко и тип судан старт. Ну, конча сдем. Яко вышит ярочнева. На фене. Так, не искрей к дой, но инсталат мапа. Ворог инсталацию, и шесть депилоби, даун к дой минуте, жд паста дау старт. Спуски мапа санхок, шесть раз инсталат мапа. Но с предыдущим сантем. Щинину инсталат мапа в роге 6 день лобби, майся там много минуты, с инсталат мапа, ши интрац репиди на поиш, дам старт. Године сыпун. Дест пунши. Спасибо, кросса жентар. Идем айшин за изиме, идем популяртать. Чудата жира дуу премиум крейтор сопыту уну. Да, ям пус, ям пус. Пада просто да. Все, я спер кувай тэца с инсталат. Не, я рождой. Си с фашем кувай. Дак ну сантец пилай, вас один проблема вастр. Hai încă jumătate de minute vă dau. Nu știu dacă ați... Da, nu, n-ați ieșit de lobby încă să instalați mapa. Pățani, ultima dată vă rog, cine n-are instalată mapa, vă rog, instalați-o. Nu înșepem de-am. Că unul s-a dus, cred că s-o instalează. Hai că vă mai dau încă jumătate de minut și începem după asta. Денис, останути мені депенди. Я уврю с аштепт уамени, дин кауза к шаше сантем пуцен, ши максимум яка влеска интрих ти 20 уамени. Тям целес, максимум тям целес.
Aí entra. Ionuț, dacă o să vreau să o accept, dacă nu, nu. Sorian. Da, Chiloa și... A, все, a intrat azi. Все. Mafia am des și nu știu. Maxim Popșoi? Nu, Maxim Popșoi cred că e altul. Mafia am des. Te rog, instalează mapa. Te rog frumos, e că... Le, cât secunde ți mai dau? Am dat vreo 3 minute. Din cauza că puțin a intrat data asta. Aha, am înțeles. Mafia MDS. Tu mapa n-ai instalat-o, bratișca. Bratișca, dacă ești în live, te rog, ultimele 20 secunde îți dau. Dacă ești în live și scrii ceva în chat, îți dau 20 secunde ca să dai de știri că asta ești tu. Dacă nu, începem. Zece, nouă, opt, șapte, văd că nu ești din lobby. Cinci, patru, trei, doi, unu. Începem, dar foarte tine. După rumuri, adică de mâine, sâmbătă, la ora fix la aceeași oră, la 9. Și după asta o să începem rumurile cu squadre. Timp de 4-5 zile. Nu știu, asta depinde de voi, adică dacă voi o să vă aduceți prieteni jucați și o să fim mulți. E ca înainte, eu cred că era numai ăștia, numai noi eram, PUBG MD și turneuri. Numai că turneuri înainte erau și mai puțini, aveau și mai puțini abonați ca noi. Când aveau vreo 100 de abonați, noi aveam vreo 500 și la noi toți intrau 100 din 100, постоянно. Așa că și eu de-am eram AFK, cum să spun, în grupul ăsta, și Andrian m-a ocupat de însă. E că Andrian. Și după asta i s-a dus și fac contul ei. Și de-am eu, vopșe, nici nu văzeam contul ăsta. Și după asta, cu ea, m-am trezit și am început iarăși să fac fel de eventuri firmei ăsta. Și încet cu încet... Am văzut în astea cum ne dăvi. Și încet cu încet, e ca ridic popularitatea, dacă... Aleikum asalam, Kilua, dacă văd că faci cu casca cu Denis ăsta teaming, apoi pizda băciu cum se spune. Так, văd că sardem 3 oameni în bootcamp, unul cu întârziere sare. Так, пацаны, вот вы в это вред сфашт стрим снайпинг, шепть вами сует. Я ну кредит к жене с фикарью в худого телефоне. Ладно, я сыграю снова по номеру ла вамен, никого зовут, по никнейму, что-то полез, выводим. Nu știu, v-ați da găvărit, poate în chat săriți acolo. Eu n-am auzit. Sorry, nu cum așa, că nici o minută mai tine nu o, tot trecut o minută și de-am izduhnit. În piedea m-a dat Fergan, la bootcamp. Pompei de orașul Ios, Ios la unde? Este Ios și Ios îl perezastrelești Pompei, îmi pare rău. Pompei, cred că tu ești saclanuit sau de chiar din brigada ești un ghitrect care a câștigat de-am RP-ul de șase. Denis îl perezastrelești pe Sexy Pupoc, Pupoc tot are low HP ca și Denis.
Ne-am de pene și ne-o dai raș pe ieșine. Din spre la pirzăriat, că s-au prins pe dânsul meu. Ne-am prea târziu. Păi, că încerc machinații să fac. E ca pe foc, machinații l-au costat cu viața. Denis l-au scos pe foc. Da, crestul e ca numărul 91 care avem pe noi nouț, Alina. Am spus că numai după numere greesc. 57 cu 91. La Camp Charlie. Să-mi doi aici și să aud. Numărul 57 din Crisă, eu au văzut-o pe numărul 91. Până când, ea ca 4100 tot posibil să bată. Nu, e să o leacă mai departe unul de altul. Dar în fine, 400 ești, dar 100 de-am după drop s-o dus, cred că. Cum te cheamă, am uitat. AVM1 care o cel scoate pe cine l-a scos, nu știu, pe Diga Braz, mă tinc. N-am văzut. A, Maxim Popșoeca. Maxim l-a scos pe... Nu știu cine, n-am văzut, mă scuzați. Mă scuzați că nu v-am spus numele. Mă scuzați, vă rog frumos, dar la mine o mai mare problemă o am cu stream-ul, nu știu de ce. Sau internetul glicește, sau cui știe, nu știu. Numărul 100 că numărul 4 e ca să întâlnesc aproape unul de altul. Mă tinc să o auzit că Denis dă de face looting și eu s-l-a văzut pe Denis. Ești din același clan. Eu o să practic o zastrelești pe Denis. O prinde la timing când se duce din partea butcă. Eu o să-l zastrelești, da, o avutare lui HPM. Finele au rupt pe Denis. Și până când MVP-ul are Ios cu 2 killer. Tak, avem un drop la mai jos de Hatin. Victor, ai văzut drop-ul oare? Tak. Catletca l-a scos pe Ios. Cum așa? Catletca, tu de unde ai apărut? Interesant planirov, că nici n-am văzut un erai. Numai pe Ios l-am văzut în bootcamp. Da, chiar nu mă scuza în astea, că nu știu și cu internetul ăsta chiar. Sau altă problemă am cu omletul ăsta. Nu știu. Care rău citați întrebările la plahotnic, nu la mine. S-au luat Dodon. Mă nu ies de genul să țineți minte. A, Catletca, tu nu erai în butcă. Te-ai venit cu moțicul. Numărul 24, mă scuze, am zis să nu zic după nume, ca moș, bля. Dar хотя voi de-am tăiți ați venit dintr-o locație în altă, așa că ne-am spus după nume, îți zic. Tak, numărul 57, kilowatt, tot, eu știu că tu ești cu stream sniping, eu știu că tu vezi pe domnișoara Alina, pe aici, pe neva. Ia cam mai tu faci stream sniping, parcă, salut, kilowatt, dacă mă auzi. Zi privet și tu în chat. Hai că aștept privetul tău. Zi privet. De unde să știi că, să știm că zici adevărul? Da, adevărul nu în vorbe, adevărul în fapte că tare, dar eu e că fac rumuri. Da, plahotniuc, faci rumuri sau da. Pentru voi. Cu 60 de USC, cu țelăi 60. Nu, eu faci rumor pentru altcineva, numai că nu e legat de fel cu PUBG-ul. Rumori în crupnei sumă.
кило, то мы, походу, фащу грешал фатальника. Хотя, а, ну. Алина, тё спалит, да, но тё киф лечит. А, это здесь Дема Иисус, привет. На нам будут. Да у нее здесь Тума Иисус. А, ага, точно, салам алейкум. Я когда еще нам вызвал, когда здесь привет, никого за кайдис салам алейкум. Так, юну врос мол, Алина, никого за к... Колбаска аста ди кило, сос паляс, шо сом варе. Так, синий, апропи. Домнул Максим, домнул Максим стеку багю. Дышил ту яска лэнг буткэмп. Алин Брага тот ла руине. Шедешь, нас придэнсу винен котлетка. Котлетка матенькало вазут прин коштур ла стрим снайпинг. Лауди Алин пи котлетка. Котлетка со прежде кретка. Ну и меж мать праж да чек. Ял по-любому штейк Алина ища. Жека, ну врос вас полезку на пялту мою, батеца. Ну мору щен спредзаща вымы. Матенька лоудзит пья вымы. Ком с души. Надям и претерзил. Ну мору в шапте лилик. Кайло фослинга дроп. А моя шаденкас ши кампяза. Кампяза ш фаш стрим снайви. Ангишет? Ангишет лилик? Котлетка в этот сон депорта, дям ди руини. Сдущила на камня. А вы мы сдущи при Алин Брага, кариуфос, для себя популярства руини. Так, сверши ты ножки, так и я луя. Ну, Максим сдущи на алтапарте. Да, я думаю, что тот файт, то есть так, килоуаш Алина у себя урматор, не кажется, как идем 4 уже с палитом на пиалту. И килоуа, я знаю, я тот аштепт, я переключаюсь на дым, специал, как факу оляк ди стрим снайпинг. Вот что же я поцел вес катаре, не кажется, как вес пи мапу. Я мне требовал сингур создай самому нешень, на кваса посрежьте. Шедоу, шедоу, салут. Numărul 10, nu am periplicit niciodată la tine. Asta e câștigătorul la rumul precedent. Care l-a scos pe cum îl chema, pe băiatul ăla care l-a omorât pe kilua. Foarte interesant. Vasea, nu știu cum îl chema. Ceva cu V. Catletca vine spre numărul 10, Shadow. L-a spalit, eu cred, că s-o priește, nu îți duci mai departe. Шеду нам пушкатеру фумос. Хотя дям претерзу. Балдежно так я скос. Атлетка винес при шеду. Кретко регрета один кауза сак пацел скота моя больше секунды. Мансешти, мансешти, мансешти шеду. Ну, котлетка лов скос при шеду. Шеду, требуя сал... Aprind zoleac la patroane pe băiatul ăsta, dacă să aibă zero, el n-avea să dovedea să periclucească la arma a doua și de mai vezi să-l omori. Da, deam. Alin Braga tot să scunde ruine la odie pe numărul 9 vec, care vineți la dânsul. Tak, să înțeleg asta încă e prima sau a doua zonă, eu și n-am observat. A treia de sprinește că e. Nu știu. Cine acolo e? Avem iarăși treci pe lângă Braga. Duci cu moți, cu s-a oprit în alte campuri. Nu o să-l mai vadă. Don Maxim ne-a dat un balon la ziua copilului și cu asta mă mândresc. Da. În afară de asta ți-au mai dus niște cântăreți ruși care văpșie n-au ușit că ta Moldova și-au plătit atâția bani. Da, nu-i pe asta. Cine e acolo? Vec, mă tincă, a început să-mi puște sau... A, Maxim a început să puște și Breaga l-a spălit. Braga, nu știi că Vec tot e din spatele lui. Figa-i să-mi Maxim cu MK-șca și eu tras, nu m-a cocăsit.
Так, ла, килош, Алина, тут вообще ситуация загадочно все. Он один спать, татим пун один фаций, котлетка долж патру, третий пун гачили, о май гад, ши нул веде. Поднеш нула вазут, я ну шчу. О, а еще один патру плеер садуна, на мажене зоне. Лилик, и тет фаси не спать. Нам еще не примут дикида. O să facă mare deschidere de kill. Eu cred că o să fie Maxim. Avem M1. Chiar e cu MK-șca. E mare motiv. Da, posibil. Tot e posibil. Nu spun nic. Are o poziție bună. Numai că... Văd că Alin Braga să duci cotești într-o parte în alta și nu înțelegi. Caut oameni și nu-i vede. E că l-a văzut pe Maxim. Numărul 7 îl răzăstrește pe Maxim. Maxim are low HP. Maxim s-a dus după copac și a supraviețuit. Dar nu a supraviețuit până la capăt. Alen îl vede pe Catletka. Catletka. De unde ți-ai scos aici? A, din spate. Pe tine numărul 9 te atac. Numărul 9 vechi de la ruine îl pușcă pe Catletka. Catletka are low HP. Alen... Moare de la Catletka, pe Catletka din spate îl scoate numărul 7, nu l-a scos, Lilic. Chiar așa e tare să casești? Pe o unghie de HP. Interesant cum Catletka a supraviețuit bitva asta, dar nu se știe până la urmă. Catletka așa nici el din două părți la încep să-l scoată oameni. Lilic tot mai aproape și mai aproape vine Catletka. Nu, Catletka îți duce în save. Lilic, tu nu ești în zonă, atent. Poți moare, măie. Catletka i-a scos mai mult de jumate de viață lui Lilic. Lilic încă nu e în zonă, healuiește și du-te în zonă. Vecă i-a scos ghinșorul cu Catletka. Și Catletka mai până când schiluiește, Lilic se duce în zonă. Și cred că s-a dus în sedia. Nu știu, nu văd acolo și ce face el. Lilic i-a aruncat o granată lui Catletka. Eu nu știu ce dispozitiv are vechi, dar dacă tu ai un dispozitiv tare bun, ca un iPad, de exemplu, tu poți să-l vezi liber pe Lilic. A mai de-am nu poți să-l vezi, chiar se duce în spate. Interesant la voi, numai că nu sunteți stăți trei în zonă. Asta tot interesant. Dinspre Painan vine Skaska, killer, oh my god, și Neamalina e la drop. Tak, Catletka a luat moțcu, își duce în zonă. Neca se duce înspre Lilic, da, gata, se întoarce. Se duce înspre Vec și Vec... De-am trebuit să-l aud la 100 de metri, îl aud pe Catletka. Începe să-mi puște prin dânsul sau nu începe? Nu începe. Te măcar să încerci, trebuie să iei moțcul lui aia, ca Catletka îți duce înspre Alina. Alina îl vede pe Catletka, Catletka tot. S-a dus în zonă și e ca vreți să duc la chiatră, o vede pe Alina. Catletka trebuie să strigi pe Alina. Au mai rămas doi în afara zonei, Lilic și Ve, care vin dintr-o parte și din alta. Și de-am restul, toți trei killer, oh my god, și Kilua și Skaska sunt în zonă. Skaska o pierde, zastrelești pe killer. Tak, au rămas doi contra... Aha, Ve l-a scos pe Catletka. Rămas 2 contra la 2 dintr-o parte și din alta. Interesant, numai că pățani, Skaska și Kilua, eu cred că ăștia, alea că sunt murdari din cauza că e gres pe Discord, dar mai e așa, înghișit. Înghișit pățani. Eu oricum nu pot asta dovedi, dar... Ne-am vedem ce o să se întâmple mai departe.
Da, котлетка класно зажмит. Макар la sfârșit nu e o vizită. Nu știu, n-am spectat atât pe dânsul. L-a văzut pe fiec sau nu l-a văzut. Dar nu l-a ușit să știu că. Da, Maxim, mersi. Îmi pare rău că ai murit. Ai dat și-am cașca și ai avut tu. Și-am cașca și patronii le-am că ai dat și-am cașca tot. Te trup ți l-ai dat. Zona e că e tare interesantă. E ca și ne prima să ajung la casele și ele, eu cred că o să iei top 1. Eu cred că casca o să ducă dinspre casa și ei la margine de zonă la Painan. Dar de-am o să vedem. Până când Lilic e la margine de zonă, se duce în zonă. Da, 200 de metri asta nehilă atac бегать, потому что еще и сам хога, еще один эти перцы или пости один ярба, один каса, один дилинга кятра, один пистикопак, один педял. Плюс к ими тик мапанг. Până când Kilua au ajuns primul la casele cele. Kilua, tu te uiți la stream snipe, faci stream sniping, mai e clar. Scasca. Ce te делаешь, mai? Ладно, eu n-o să mai deschid mapa pentru că ești de-a mi prepalevna. E prost la oameni, o să mai mă periclicesc. Și au rămas 1v1, fiecare 4. Nu știu dacă Veco are o poziție bună. Dar cred că Kilowa dacă ar schimba casele, l-ar vedea pe Vec. Chiar dacă ar rămas halat. Da, zona e la dânsul. Eu vizit. Scasca tot așteaptă în margine de zonă. Să uită în partea lui Kilua, să uită mai pe deal, nu vede nicum orice caz, dar la aude pe Kilua, să uită în partea la zonă, nu vede nică. Lilic se bate cu Vec, eu scos mai mult jumătate viață, cred că o să duc la dânsul sau ce să fac, nu, arunc smoke-urile. Arunc smoke-urile, nu-i zrea, pătă, el are puțin HP. Trebuie să-i dai rush, mă, că din spate e tăsc să și 57 kilua pe astea tașe. Kilua știi, psihasca și nu vrea să duc la dânsul, el vrea să ocolească. Hai că-l vezi psihasca, poți să-l bine zăstrilești. Ei, dar nu-i frumos, pățani, sau nu l-ai văzut? A, nu l-ai văzut, cred că, așa din tufișuri. Nu, Nicu, nu mai fac room. De mâine la ora 9, tot la aceeași oră o să fie room. Tot 60 de UC. Kilo al vei pe Lilic, eu scos. Bolemeniu eu scos. Vin din spate, de-am mare unghii de HP, un hit și mort. Kilo a scos pe Lilic, Lilic eu scos în cap lui Kilo, aveți moară dacă aveți să mai dai un hit. Kilo e la 5 metri de zonă, zona vine foarte încet. Nu, nu moare. Так, да, сведем нас на портале. Pentru că numai scasca e în mijlocul zonei.
Vei că ai tăt șansele, măi, să le iei pe Gata, ai pierdut șansa. Dar el tot în zonă trebuie să duc. Te-ai duci mai gând pe dânsul. Eu cred că scasca o să-l coat. Kilo. Nu, el se duce după vec. Nu, el s-a așezat. La o de pe vec. Nu se spalește, și de pe burtă. Vec mă tine că tot s-a pus pe burtă. Arunc o granată în partea lui. O casit-o. E strânsă zona, nu că și tot e scos o leacă, e strânsă zona, numai că eu cred că kilosc, știi, și la nu spui ce mai bună. Nu știu ce, zonele astea nu-mi place să șed în centru. Kilo din spate vine la scasca, la Udi, la Udi, numai că nu-ți duci mai departe. Kilo vine spatele lui Scasca, face o col, se ridică, s-a așezat burt. Vec se duce tot mai aproape și mai aproape de zonă, se duce la margine iarăși. Dacă cine l-a văzut? Vec l-a văzut pe Scasca, cred că. Da, Vec l-a văzut. L-a perezastrele practic pe Scasca, nu Scasca e de raș și l-a mar pe Vec. Kilo, ai tăți șansele, măi. Ai tăți șansele, mă, nu știu cine dai rașa, măi. 1-1. 1-1 și-o câștigat, Kilo. Felicitări. Eu cred că voi pățai n-ați discutat pe Discord, pentru că e красиво получается. Și așa suntem, numai 17 și voi pentru 60 de UC chiar vreți așa de tare să câștigați. În fine. Nicu, eu să fac rumuri, squaduri după și fac mâine sâmbătă, fac squadurile. Cred că de duminică o să încep, sau de o luni. În fine, Kilua, cred că am de-am Instagram-ul tău. În fine, tu poți să înscrii din cauza că, știi, tu ai câștigat și tralivali în sandali. De-am tu înscrii ca să nu te mai caut. Și, da, felicitări încă o dată, felicitări celorlalți care și-au manifestat cât au putut de bine, chiar dacă nu ați luat locuri de frunte. Catletca la noi MVP a ratat un zăjim puternic și un poate spus un crouch puternic, s-a plecat de mai multe ori când a omorât persoanele și a ratat o joacă blesteașă, cum să spun. Restul toți erau navicioși la noi. Pe Catletca am atins la mai văzut odată, da, Lilic, Vec, Killer, Alina, Alin Braga, Denis God, cred că a venit de la Ios, Dica Braz, Pupoc, Negativ, Pompei și Sorin e primat, vă văd, dacă cinstit. N-ați fost la turnirul și ala cu Royal Pass, ați pierdut șansa. Și da. Dar o să mai fie oricum turneu de 1800 de UC, dacă găsim minimum 2 sponsori. Deodată începem turneu, vă promit. 2 sponsori și facem turneu. Peste o săptămână deja îl începem, cred că. Dar principal o să găsească sponsori, dacă îi găsim, vă anunțăm deodată într-un story sau într-o postare că facem turneu și gata. Blesteașă, da, blesteașă. Asta eu i-am chemat. Dar mă bucur că i-ai chemat, că tot 19 s-a prinit. Ui, 17 deja. Maximum 19 a intrat. Poți să faci niște turneu de două, premii 60 UC. Dar nafiga dacă ești așa puțin să adună. Sprinește că voi vreți... Am uia 20 oameni plus minus adunat, da? Voi vreți, tipa, să jucați 10 echipe două și... Oricum o să săriți, de, chiar dacă pun să-mi hoc, da? Voi o să săriți, eu să vă spun la bootcamp tot săriți ca și bumează, polnișe. Și voi pe album o să săriți Heroes Night 1 din cauza că vreți așa tare să supraviețuiți. Nu pățani, nu fac eu așa ceva. Voi și solo jucați în crăs, dar nu că duo. Duo e și mai pizdeț. Poate squaduri deodată spun, dacă 60.
Nu, dar au fost blestea, numai că nu au venit mulți. Getrek nu a venit. Pompei, dacă tu ți-i spui lui Getrek data viitoare, că el a spus că vine, vine, băiatul, vine. Da, vine. O zis că o să câștigi amândouă rumuri de 60 de USD și până la urmă nu a venit nici la prim măcar. De-am la doilea sper că o să-l văd, dar dacă o promis, de-am și nu vine, e clar cu nu. Bizabit. Da, e clar cu tine. Și să vă mai spun eu. Da, cam așa. Cam așa, mâine la aceeași oră, vă reamintesc la ora 9. Da, dar fără premii, nu o să vină mulți la început. Dar iar stream sniper-ul ăsta, iar stream sniping-ul ăsta, kill-ul a făcut numai stream sniping. Nu o să poți mâine la nou. Îmi pare rău și nici, dar eu nu pot schimba ora. Dacă am registrat-o, deam oamenii, s-o sabirit, s-o pus memento, s-o pus alarma la ora 9, ca am turnir. Nu, eu nu mai pot schimba. E, kilua, kilua, și faci tu, mai, și mai, tu, mai, stream sniping-ai. Ei, voi pali bumangă la bazăriță în Discord și v-ați zis unul la altul, un sunteți și eu, nu mă ușiți, bratan, nu mă ușiți, eu sunt casa și te rog. Tătă joacă așa, că am s-o prindit la voi, cred că. Sau nu e așa? Ei, ziceți da sau nu, pe album, eu nu pot dovedi asta. Kilo, eu sper că tu, în afară că ai câștigat acelea 60 de USD-uri, eu cred că tu nu o să te dai bătut și o să iei zavi consolă pierva din cauza că eu contez pe tine. Te-ai apucat de una, fă-o până la capăt. Eu deam sasă și tot mă dau bătut de acolo, lasă, e și mai mare pizdeț acolo. Când 5 cheateri într-un meci, să-mi meresc câte 2 teameri, mine. Mâine o să vă arăt cum joacă crâsele cu adevărat. Mâine, Nastia, Nastia, dacă o să-mi merească Sandu, o să-l pun a făca automatic și tot cu pumnii o să-l iei ca data trecută. Să nu mă citeri, oleac m-a lăsat. Oleac tare te-ai lăsat, gdem ești corona vtăraia. Noi cu pațanii jucăm. Nu cum cu pațanii, eu joc cu un pațan și mă ranchez cu oleac. Câte 20 puncte, 15. Luăm top 1, top 2, dar e pizdeț, e concret e pizdeț. Până la 20-lea sezon, eu cred că dacă nu fac anti-cheat-ul, apoi joacă-ți duși de râpă, ca și CSGO. Numai că CSGO deam mai mult s-o trecut la Faced. Acela a fost cel mai frumos kill din viața mea, dar știu că a fost. Omorât un emulator și că făca, băi, și pizdos, e kill-ul ăsta. Și dar last, și să-ți fac. Aga, câte trei cheateri îmi fac teaming. Eu și să-ți spun. Da, ei făceau câte trei, dar noi cu pațanii ne-am sambirit odată, noi eram șepte pațani care își deau prost, știi, într-un cerc, așa, mititel. Și prost în ultima zonă, și dăm toți în toaletă. Și așteptam un cheater să iasă acolo cu Free Fire-ul deodată. Și el prost începe să jumească în toaleta și parcă erau din cartoan stinșele cele. Și până la urmă n-avea 4 ani, că el n-avea cheat-ul ăla cu Infinite Ammo, cu 4 ani infinit. Și de-am l-am luat cu asta, cu tigaia l-am luat. Dar ne-am mai picălit atunci. Cheater, bă, cu tigaia să-l iei. Asta e ceva tare rar. Mâine o să vă arăt cum joacă Cristian. A, asta a fost, mă scuzați. De duminică am promis la toți să o să participe. Nicu. Aha. Lilic, locul 4 a luat. Eu am și-am uitat că sunt joc și apoi când mi-am amintit, era la sfârșit de mapă lângă cea. Lângă cea la... Șto? Asta la turneul și ala alt precedent? Eu nu știu, pățani, voi, e ca voi vă uitați 12, da, eu nu vă știu 12 din cauza că văd numai 2-3 screen chat,
Noi mai putem liber să facem un 4v4, un team deathmatch sau arcade, dacă vreți, da? Nu știu dacă ați vreți. Mai gine facem 4v4 și intrați primii 4 care cei mai rapizi. Ia că-l fac iar. Blea, carcica, lana, nu contează. Parola e 2020. Ca cel mai rahat an din toată viața noastră. Schimbăm. E ca așa. Все, intrați. Cine hocit? Kilo ăla, eu tot am rum, prostă. De-am dacă am carci, că o folosesc. Tot o să fac rumuri din astea squaduri mai încolo. Da, dar cel mai huiov asta că școala se începe. Și la fiecare, am înțeles că la fiecare școală în parte... A, dar hătea nu la fiecare, asta ministerul decide. Am înțeles că fiecare clasă sau fiecare școală decide tipa o săptămână, o clasă, de exemplu, o săptămână, da, vin jumate din elevi. Nu. Într-o zi vin în clasa aceea, vine tot clasa într-o zi și după asta două zi, de exemplu, fac online. Sau prostă tot săptămâna online și după asta tot săptămâna la școală. Nu știu. Eu așa am înțeles, parcă. Dar de-am... E posibil, văpșe la școală să nu ne ducem. Cum să intri? Cum să intri? Te duci și... Da, plea, dar cum să-ți arătă, măi? Apeși pe mapă, pe mapă așa din stânga sus, apeși pe mapă, te duci jos la room, acolo scrie room sau comnata în rusă. Apeși pe comnata sau room acolo și ai scris și după asta acolo este, acolo este unde scrii niște cifre, ia ca cifrele le vezi amăia pe live sus în dreapta, dacă le văd vopșe. Da, ele îți văd. Sus în dreapta, room ID și room password. Și le scrii și intri în room. Gata, ban. Să glasem. Dar n-am înțeles cui. Și 10%, nu merge. Dar pățan, eu vă dau la tăți să ignor. Ignor vă dau la tăți și cine e ca... Cine se uită la live, puteți să-mi dați înapoi friend request, ca eu o să vă accept și o zicăm data viitoare. Tot și nici suntem. Cine are necurtui? Nastia, ce ai ieșit? Cine are necurtui? Bă, eu походu știu și... Da, zi-mi tu, mai gine, ca să știu mai exact. A. Da, e pizdosnic, dar numai că e... Fata așa din Anglia și nu a învățat gramatica română. Și nu știi că trebuie să spună cratimă înainte de mă.
Da, nu și mai intră cineva? Hai, aștept două plusuri. La două plusuri în chat, deodată începem. Deodată începem. Fetele să le invităm, dar nu știu dacă o să intre, că ele nu sunt active. Afară de linge în pis, dar așa, nicnă e mare activ și singur e activ. Minus. Minus Lilian. Hai, Chilua, Scasca, hai. Hai, pațan. Hai că joc eu. Joc eu. Poate te bagi tu și faci. Eu tot las să mă gândesc, dar prostă. Să uită nouă. Ok, fără voi cinci. Să uită patru oameni în live și nu înțeleg ce fac. Prostă să uită sau să joc. Eu am făcut room, nu special pentru ca și eu să intru. Nu, Lana, dar intru și eu, da. Eu am vrut să mă uit. Plus. Lilian, da. A, tu ești Lilic, bă, ești Lilic, am înțeles. Corina, nu... A, mă scuzați. Asta e o fată care, vabșe, din friend request, ne-a dat cerere. Dacă să aream pațanii că eu nu o să grăiesc în timp, dar eu cred că dacă o să pun microfonul, o să duc prostă nahui la el. Așa că mai gine nu-l pun și de-am o să meargă cista. Dar lagurile sunt. În cauza la ping. Iop, mate. Am luat eu armă, uite să-mi schimb. Nu, de-am cu pituhul, dar și care e problem. Nu, dar și însu de ping asta, cred că e topă. Și nu știu de unul ăla. Sărean, dacă câteodată M24 nu faci one shot? Blea, și mă pus eu pe burtă. Nu trebuie, am cât schimbați-o la ca. Mi-a luat ptuhul meu. Scaz, că... Oi, Chilua, cât că pe tu ai, bă? Blea, așa închei regenerat. Ася, ты что ищет? А, ну... Умрут от нас. Двое на уну! Двое на уну, пацан! Ну я же не урыл, мы прочитаемся.
Ёбаный компотик, у него же граната на нём пусто. Кольдзе, бай, граната около, с чём кольдзе, что? Ага, кит хп то его, а. Блядь. Блилик, ну может надо применить, я спросил мой мульт. Ёптель, моптель. Ух, ёпт. Шесть киллер, шесть киллер. Да, мы сказали, да его до арм, но вам не пусу. А пацан, куда я килл? До килла. Бля. Давай, рубежься, Настя, рубежься. Как-то так, мальчишки и девчонки. Хотя мы целес, ресту просто так сбудет. Ну так, просто так сбудет, я... Кретка... Ведь за килла редери. С килла тебя интересат. И... Ну, не как бы, сик, тебе, это и просто... Это и хуйня, бы. Так что тягат большая цель здесь силы. Стой, как мы целя отжимаем. Стой, как вам уже с креткой на ёбка. Напти больно. Чё за нубин команда? Бэй. И вообще соло. И у конечок соло вообще с нубик. Ну какой нубик. Нубичин команда целот. Мой виктунг тот на интрат. Походу тивуется лайв. Ну да ладно, все, бэйт швейт нафти бону. Там попад бурик. Ну тяжело ее птям вообще с рамок сделать. Да ну с жерой пацаны просто гумешься. Че лафетиос дык и нубик вообще. Соприка лечь ее. Все, да, нафти буна.
Cum v-am spus, v-am pupat, puteți în buric. Pațanii am pupat în barbă, fete în păr. Și să hâine. Все, дар,